Am revenit la podcastul New Community. Începem noul an într-un cadru nou. Am ținut așa cu dinții să fie un cadru cu atmosferă de Crăciun. Încă mă mai gândesc la Crăciun, deși a trecut și azi e o vreme de primăvară în toată regula. Așa este. Am și o invitată super astăzi. Încerc să găsesc un cuvânt mai potrivit, dar încă am emoții până ne obișnuim. O am alături de mine pe Anca Sin. Bună, Anca! Bună, Anca! Noi râdem mereu că suntem două Anca. Nu știu, aș putea începe din start să zic că ești terapeutul meu de aproape un an și ne înțelegem foarte bine. Colaborăm foarte mult și la proiectul New Community pe partea de evenimente și cele care sunt în comunitate te cunosc deja foarte bine. Și mă bucur că se întâmplă lucrul acesta. Îți mulțumesc tare, tare mult pentru invitație. Cu drag, nici nu se putea. De multe aveam în minte, dar n-am apucat. Și mi-ar plăcea să te las un pic pe tine să te prezinți, pentru că ai ști cel mai bine ce să spui, ce te recomandă. Da. Răspunsul glumeț la această întrebare este vocea și talentul meu. Da. Dar într-o notă puțin mai serioasă, sunt terapeut pentru copil, cuplu și familie. Am terminat în cadrul Universității din București Facultatea de Psihologie și ulterior specializarea aceasta de terapie experiențială, unificatoare și dezvoltare personală. Spun de fiecare dată, sună pompos, dar asta este denumirea specializării mele și am prins așa de mult drag de această zonă de psihologie. Am avut ocazia să lucrez încă din timpul facultății. Cum? Lucrând cu copilași, meditându-i la matematică. Wow. Și pentru că aveam tot felul de instrumente și fiind așa dornică să aduc din cunoașterea mea pe partea psihologică, am avut niște rezultate incredibile. Și din recomandare în recomandare ajunsesem să lucrez cu 10-12 copii. Și pe lângă faptul că îmi câștigam banii de buzunar, a fost pentru mine o creștere extraordinară. Wow, un fel de practică. Un fel de practică în care mi s-a permis să aduc toate superputerile mele, ca să zic așa, într-un mod în care nici eu nu le cunoșteam, dar datorită relației și încrederii pe care am primit-o atât din partea copiilor cât și din partea părinților, am crescut extraordinar de mult și am făcut echipă. Și pas cu pas am căutat alte cursuri, alte specializări, astfel încât să aduc cât mai multă valoare, pornind de la mine. Da. Eu susțin întotdeauna că eu sunt cel mai important instrument, iar partea de vindecare care se produce în ședințe este datorată în primul rând relației. Pot să adaug la partea asta că eu am început terapia după ce am născut-o pe Lara, simțeam că e cazul să fac ceva și am mai fost la încă 2 terapeuți înainte, dar probabil lipsea, exact cum spui tu, conexiunea și relația dintre noi, pentru că nu reușeam să simt ceea ce credeam eu că ar trebui să simt. Nu știu ce trebuia să simt, dar simțeam că se poate mai mult. Îți mulțumesc foarte mult că îmi spui lucrul ăsta. Adevărul e că sunt foarte multe tipuri de terapie și fiecare terapeut în parte își aduce superputerile, stilul lui și felul în care poate să susțină cel mai bine clientul. Da. Suntem așa într-o perioadă în care se vorbește mult despre depresie, despre anxietate, despre terapie, despre dezvoltare personală, despre tot ce ține de zona asta. Și tot mai citind sau mai urmărind podcasturi sau emisiuni, am văzut că este într-adevăr o perioadă foarte provocatoare din punctul ăsta de vedere și datorită multitudinii de opțiuni pe care le avem în orice sau faptului că suntem destul de singuratici, așa ca persoane nu mai suntem împreună. Care este perspectiva ta? Este mai multă nevoie acum de terapie decât era în trecut? E o întrebare foarte bună. Exact cum ai spus, aș putea să-ți vorbesc doar din punctul meu de vedere. Ceea ce mă bucură foarte mult legată de această perioadă este deschiderea pe care o resimt. Da. Exact cum ai spus, nu avem cum să nu fim impactați de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru și așa, dintr-o statistică personală, cred că s-au schimbat extraordinar de mult lucrurile după pandemie. Pandemia a avut un impact destul de mare chiar asupra echilibrului nostru psihologic, drept pentru care cei mai mulți au ieșit din această perioadă cu tot felul de simptome, cu această senzație de singurătate, cu anxietate, atacuri de panică, depresie.
Toate acestea, pe de-o parte, sunt și niște etichete. Da. Însă, dincolo de ele, sunt acele trăiri ale oamenilor care pare mai mult decât altă dată că își caută sensul, își caută menirea, caută să se cunoască mai bine, iar asta cred că este un lucru extraordinar. Da. Probabil că și înainte a fost această nevoie, doar că dacă ar fi să mă gândesc la bunicii mei, ei aveau o legătură cu Dumnezeu. Iar asta cred că a ținut foarte mult timp loc unui terapeut. Ei mergeau la biserică duminică de duminică, în fiecare sărbătoare, țineau posturile și toate astea au efect terapeutic. Da. Plus că ei aveau grădină și lucrau foarte mult în agricultură. Da. Asta este mai mult decât terapie, este o terapie ocupațională, dacă vrei. Bunica mea îmi pletea, chiar și mama mea îmi pleteau, aveau tot felul de îndeletniciri din acestea feminine. Găteau, toate aveau efect terapeutic. Acum trăim așa într-o lume care pare că este pe grabă. Da. Nu mai avem atât sau nu mai alocăm atât de mult timp acestor lucruri. Dar observ în același timp trendul ăsta de a ne reîntoarce la țară. Poate ai observat că sunt multe familii tinere cu copii care își iau o căsuță la țară, ori stau pe timpul verii, ori se mută cu totul la țară, pentru că ne-am dat seama că ne lipsește partea asta de natură și de a trăi așa, cum se zice, lent, e o vorbă în ziua de azi, să trăiești așa, cu calm. Da, molcom. Molcom, da. Da, așa este. Și eu cunosc astfel de cazuri. Da. Și e o nevoie cred că de a te întoarce către tine. Ne folosim cumva de natură, dar natura ne întoarce tot către noi. Da. Anca, tu deși nu ai încă copilașii tăi, lucrezi de mulți ani cu copii, cum ai spus, ai dezvoltat și programul Be Unstoppable, poate ne zici 2-3 cuvinte despre el? Da, este programul meu de suflet, chiar așa îl prezint, din mai multe puncte de vedere și pentru că l-am creat în urmă cu 2 ani, să fac 2 ani de atunci. Da. Și este exact creat de ziua mea. Deci prima grupă Be Unstoppable am început-o pe 14 februarie, în urmă cu 2 ani, ca un cadou pentru mine și ca o modalitate de a mă sărbători cu copiii cu care îmi face plăcere să fac partea asta. Să povestesc ceva ce poate nu știu foarte mulți. Îmi doream de când eram mică să fiu înconjurată de copii. Mi-am dorit frați, mi-am dorit surori, eu sunt singură la părinți și am considerat așa o binecuvântare să fii o familie mare și să ai acces la copii. Și mă uitam acum în spate și uite cum i-am creat această parte. Ți-ai creat-o exact. mâna ta, cum s-a spus. Exact. Da. Și cred că a avut un mare beneficiu pentru mine. Și da, iată, s-au făcut 12 ani de când lucrez cu copiii. Iar Be Unstoppable a venit așa, cred că de vreo 3-4 ani, însă n-am avut curajul să-l încep. Pe de o parte nu mă simțeam pregătită, pe de altă parte nu știam exact cu ce să încep și cum să le pun în practică. Și am început să mă întrebe părinții. Bun, da, uite, de ce nu faci un curs? Am tot văzut, ai fost în anumite tabere sau ai avut și alte colaborări. Ce te împiedică să faci tu partea asta? Și a rămas cu mine această întrebare, ce mă împiedică? Și pentru că eu cred într-un moment potrivit, într-un moment aliniat cu mine, s-a produs partea asta și am adus în acest program, în special de la 7 ani în sus, pentru că e important ca și copilul să știe cumva să citească, să scrie. Asta pentru că, fiind un program de dezvoltare personală, ne focusăm mult pe joacă, dar o joacă cu scop, care în spate are acest obiectiv de a-i permite copilului să se exprime, să vadă că este văzut, este înțeles, este valoros, exact așa cum este. Avem tendința noi adulți și transferăm mai departe copiilor de a demonstra ceva, de a nu simți că suntem de ajuns așa cum suntem. Și mă bucur că există programe care să învețe de mici că autenticitatea lor e cea mai importantă și sunt perfecți așa cum sunt. Exact așa. Da. Și în momentul în care doar le permiți să aducă partea asta, este absolut surprinzător. La fiecare grupă, cred că eu plec cea mai câștigată. Pentru că îmi permit acești copii își aduc atât de mult valoarea și contribuția într-un mod atât de natural și neașteptat, doar prin simplu fapt că au fost lăsați sau au văzut că punctele lor de vedere sunt extrem de valoroase și de importante. Ce fain!
Și da, pentru că ne jucăm. Da. Dar această joacă ne accesează creativitatea, ne accesează partea de reziliență, ne accesează răbdarea, pentru că fiind un grup cu mai mulți copii, fiecare capătă răbdare ascultându-l și pe celălalt. Învățăm să oferim feedback, să primim feedback, învățăm care sunt nevoile noastre, ne punem emoțiile pe foaie și le dăm o formă și vorbim cu ele, creăm personaje, creăm povești și le aducem împreună. Și iată, așa avem parte și de colaborare și de încredere. Am vrut să facem această introducere a ta, să spun, și experiența ta cu copiii, pentru că vreau să ajungem la scopul podcastului, să spun, și anume viața de părinte, viața de mamă, viața după copil. Și știm că copiii vin cu o schimbare foarte mare, în special în viața mamei. Ne axăm în special pe asta și auzim că pleci la maternitate femeie, te întorci mamă, ești altă persoană, vezi lucrurile altfel. Care este perspectiva din experiența ta? Se schimbă femeia după ce devine mamă? Exact cum ai precizat și tu, nu am această experiență personală, dar lucrând cu multe mămici, așa este. Da. Se schimbă și este normal să se schimbe, pentru că a căpăta un nou rol are un efect la nivel identitar. Ca să nu mai spunem și de efectul hormonilor, pentru că în sarcină și imediat după naștere, acei hormoni debalansează într-un fel sau altul corpul femeii și atunci apar o serie de trăiri profunde. Da. Copilul în sine aduce o nevoie de sens sau umple această nevoie de sens. Fără să vrei, capeți o doză de responsabilitate destul de mare, pentru că te simți responsabil pentru viața unui copil care doar ce a apărut în viața ta. Pe de o parte este o binecuvântare și toată lumea poate să confirme asta, pe de altă parte vine și cu mult greu. Dacă vrei, din punct de vedere psihologic, din nou, ce are loc este o schimbare a valorilor. Așteptarea ca viața să fie exact ca înainte, îndrăznesc să cred că este o așteptare nerealistă. Da. Nu are cum să fie exact ca înainte. Dar oricum n-ar fi fost exact ca înainte. Cu siguranță se schimbă, da. Este normal să se schimbe și este firesc să fie așa. Cu cât reușim să îmbrățișăm și să acceptăm mai mult noul rol și să ne cunoaștem, practic copilul ne oferă o oportunitate să ne cunoaștem și din alte puncte de vedere. Da. Și atunci, exact cum le mai spun eu clienților mei, atât să ai un copil cât și să ai un partener, relația de cuplu, sunt cele mai practice cursuri de dezvoltare personală pe care le poți avea și pe care cu siguranță le recomand. Da. Pentru că e vorba de evoluție, de creștere, de a ne uita profund la acele lucruri. Dacă până să devenim mame, poate nu ne uităm la ele, pentru că ne distragem atenția cu alte aspecte, că este munca, că poate avem un grup, că socializăm, că avem cu totul și cu totul alte proiecte, din anumite puncte de vedere, exact cum am spus, ne distragem atenția. Atunci nu ne focusăm chiar pe stai să văd ce simt eu, care sunt nevoile mele, ce se întâmplă. Odată ce apare copilul, fără să vrei, deschizi acele cutiuțe. Și aș vrea să se înțeleagă că nu copilul vine și pune acele lucruri. Nu copilul este vinovat cu ghilimelele de rigoare, nici vorbă de așa ceva, ci el doar vine și pune lumină sau deschide cutiuțe, ca să mergem în continuare pe această metaforă, care erau deja acolo. Ca viitoare mamă, eu cel puțin, mă așteptam să vină cu greutăți, mă așteptam să ni se schimbe viața de cuplu, viața de familie, valori, rutină, dar partea asta nu am știut-o și nici nu m-a interesat probabil cât de mult te scoate la iveală din mine. Asta a fost pentru mine un șoc, un lucru pe care nu-l știam, nu m-aș fi așteptat și probabil a fost părticica care m-a dat cel mai tare peste cap. Ce le-ar ajuta pe mame să fie puțin mai pregătite pentru ce urmează? Wow, ce întrebare valoroasă! Pregătit în totalitate, nu cred că ai cum să fii, pentru că nu mai știi cum să te pregătești. Și chiar și când apare copilul, sunt copii diferiți. Fiecare copil, exact când pune această lupă, ne reconectează, fără să vrem, la acele amintiri profunde ale noastre. Majoritatea oamenilor au amintiri de la 4, 5, 6 ani, probabil de undeva de la grădiniță. Asta așa ca o statistică și personală, dar și ce am văzut în jurul meu. Și un copil
te reconectează la acele trăiri, pentru că toate aceste lucruri noi le-am trăit și chiar dacă nu ni le aducem aminte, ele nu sunt pierdute. Există acolo un sac fără fund, numit inconștient, care păstrează absolut totul. Și atunci de asta pare că se dă totul peste cap, că dintr-o dată, din ceea ce părea a fi o ordine, apare a fi o dezordine. Mai mult decât atât, singura noastră experiență ca mamă este a mamei noastre. Și multe dintre noi, ce spunem? Nu vreau să fac ce a făcut mama, nu vreau să repet aceleași greșeli. Dar asta le spun și clientelor. Indiferent că vrei să faci ce a făcut mama sau vrei să nu faci ce a făcut mama, este ca și cum ești la același reper. Adică ești pe balcon și faptul că te duci mai în stânga sau mai în dreapta, peisajul e același, nu se schimbă. Da. Dacă vrei un peisaj diferit, urcă la mansardă sau urcă la cu totul și cu totul alt nivel să poți vedea și alte lucruri de acolo. Dar legat de nu o să fac niciodată ce făcea mama, să fim serioase. Câte dintre noi nu ne-am trezit exact în aceeași ipostază, exact în același fel, raportându-ne la copil. Dar sunt moștenite de la părinți și mergem cu ele, încercăm să le schimbăm și să urcăm la următorul nivel, poate vedem și altă perspectivă. Așa este. Partea profundă din experiența mea cu mamele și cu proaspetele mămici este legată de faptul că vor să ofere copiilor ceea ce n-au avut ele. Adică, într-un alt fel spus, vor să se vindece prin intermediul copilului. Pare poate egoist sau poate suna într-un fel neplăcut. Este natural să faci asta, dar s-ar putea ca varianta înțeleaptă să fie cea în care să vezi că nevoile tale au fost nevoile tale și probabil sunt încă, pentru că există acel copil interior sau acele părticele care au în continuare aceleași nevoi. Însă copilul este o entitate, un suflet diferit care ghișce, are propriile nevoi. Și atunci părinții cad des în această capcană. Dacă eu n-am avut posibilitatea să merg la nu știu ce sport, îmi înscriu copilul la 3 sporturi. Dacă eu nu am dansat, copilul meu va fi dus la toate cursurile, și la balet, și la dans sportiv, și la dans de societate, și la gimnastică, și la acrobație, și la nu știu câte alte lucruri. Este, cred că, printre cele mai mari provocări ale unui părinte să nu proiecteze viața pe care și-o dorește el asupra copilului. Pentru că facem asta, Da. De ce? Pentru că, exact cum îți spuneam, reconectate cu partea aia profundă din noi, ne e dificil dacă nu ne uităm către noi, e mai la îndemână să te uiți către celălalt. De multe ori găsesc părinți care vin și îmi spun: nu știu ce să mă mai fac cu copilul meu, copilul meu nu are deloc încredere în el, uite, sunt alți copii care râd de el, care fac tot felul de glume, tot felul de situații și, nu știu, fă-i tu ceva, pentru că eu nu știu ce să-i mai fac. Este cazul cumva clasic de rezolvă tu. Bineînțeles că pot să vin cu o perspectivă. Cu cât copilul este mai mic, nu ai ce terapie să faci cu copilul. Mai ales dacă vorbim de un copil tipic, un copil care are propriile lui emoții. Însă poți să faci ceva astfel încât dinamica din familie și să vezi anumite situații pe care noi părinții le facem. Și este mult mai valoros părintele să lucreze cu el decât să pună în cârca copilului și să vadă că copilul are o problemă și dacă continuă așa, nu știu ce îi se întâmplă copilului. Ne ajută foarte mult să știm lucrurile astea. În același timp, cred că e o presiune în plus, cum ar veni pe părinți, de a fi ei un model perfect pentru copiii lor. Și din propria experiență, de fiecare dată când știu că îi dau un exemplu prost, intervine vinovăția și intri în cercul acela de ce fel de părinte sunt eu, că nu vreau să ajungă copilul ca mine și... Da. Ce frumos ai pus punctul pe ei. Știi care e culmea, Anca? Indiferent cum sunt părinții, sunt cei mai buni părinți pentru copiilor, cu toate greșelile. De ce? Pentru că exact acel mediu îi conferă copilului posibilitatea să crească, să evolueze și, de ce nu, să poată să ducă mai departe acest filon al vieții. Vinovăția, pe de altă parte, este o trăire care ne deconectează. Ne deconectează și de noi înșine și de copii. Nu există model perfect.
E din nou o mască. De cele mai multe ori este nevoie doar de prezență. Dar vezi tu, ca să putem să oferim prezență, avem nevoie să avem această prezență. Pe principiu, nu poți să dai din ce nu ai. Și atunci, ori de câte ori ne este dificil, ca părinte, merită să ne îndreptăm un pic și către nevoile noastre și să vedem poate care sunt acele rezervoare goale ale noastre pe care să le umplem măcar puțin, pentru că odată ce sunt mai pline, putem să oferim și celui de lângă noi, indiferent că este copil sau chiar partener. Sunt anumite mămici care se îndrăgostesc de acest rol de mamă și simt o împlinire a vieții lor. Uneori provocarea ei, sau cel puțin din ce am întâlnit în cabinet, este să detroneze partenerul. Copilul să fie mai sus sau să fie urcat pe piedestal. Și poate ești de acord cu mine, poate și tu ai întâlnit în jurul tău mămici care spun copilul cel mai important pentru noi. Da. El este primul. Într-un fel, din punct de vedere psihologic, nu este cea mai corectă și poate sănătoasă abordare. Eu rezonez destul de mult cu Bert Hellinger, cu constelațiile. Și mi-a plăcut foarte mult partea de ordine. Partenerul este primul, ca ordine. Da. Și odată ce focusul este și pe partea de cuplu și de relație, întotdeauna copilul va beneficia din plin. Dacă luăm copilul și îl urcăm pe un piedestal, îl luăm din rolul lui. Îl facem pe el să fie mai mare, inclusiv decât noi părinții. Credem sau trăim cu impresia că ne naștem copiii după care îi învățăm ce înseamnă viața, dar ei ne învață mult mai mult decât îi învățăm noi pe ei. Și simplu fapt de a încerca, pentru că rareori reușim să fim prezenți cu ei, ne arată multe lucruri pe care nu le știam. La un anumit nivel, Anca, s-ar putea nici măcar să nu fie despre învățare. Eu rezonez puternic cu faptul că nimeni nu poate să pună un conținut în interiorul nostru. Nici noi în copii, nici copiii în noi. Da. În schimb, ce facem este să punem așa, nu știu, lanterna, dacă vrei, să luminăm anumite conținuturi. Uneori într-un mod voit, alteori într-un mod involuntar. Da. Dar indiferent ce iese întotdeauna în a ne ajuta. O convingere care pe mine mă susține foarte mult și pe care am învățat-o în ani de zile, n-am avut-o de la începutul carierei mele, este că viața vine întotdeauna pentru noi, niciodată împotriva noastră. Da. De pentru care dacă învățăm să privim experiențele prin care trecem într-un mod mai echilibrat, asta ne oferă o abilitate și capacitatea de a fi mult mai rezilienți. De a vedea că indiferent ce se întâmplă, ne aduce deopotrivă și plusuri și minusuri. Și nu de puține ori, în spatele acestor experiențe poate neplăcute, se ascund adevărate binecuvântări. Dar e un proces de săpare. Este. Și dacă ar fi să ne împărtășești un secret care să ne ajute să facem față acestei perioade postpartum care e plină cu de toate, cum am zis mai devreme, care ar fi? Odihna. Nu glumesc. Adică doar pe jumătate, pentru că asta este primul factor care ne face să vedem lucrurile diferit. Da. Imaginează-ți copilașul care se trezește din 2 în 2 ore sau depinde la fiecare și pe acest fond de nesom, practic ne sunt toți, cum să zic, tot alarmele sunt pornite în momentul respectiv. De ce? Pentru că e ca și cum percepem pericol în fiecare moment. Dar care odihnă? Exact. Că, exact în acea perioadă cred că ai parte de cel mai puțin somn. Exact. Da. S-ar putea să compenseze partea de relația cu partenerul. E foarte important ca partenerul să poată să sprijină proaspăta mămică, să aibă puțin timp și pentru ea. Și eu cred foarte mult în aceste mici ritualuri. De obicei, femeile cu care am lucrat îmi spuneau viața mea nu a mai fost la fel. Și pe bună dreptate, știm cu toate lucrurile astea. Însă, nici înainte de a deveni mame, nu prea am avut acest antrenament de a ne uita către noi însene. Da. Drept pentru care de asta se resimte poate mult mai mult.
Și merită să ne facem un astfel de mic ritual. Fiecare cum percepe, poate o mică plimbare. Cred cu sinceritate că ne putem găsi 10-15 minute să ne ocupăm de noi în fiecare zi. Plimbările, poate puțină meditație, poate, nu știu, chiar și o baie. De a putea să stăm noi cu noi sau de a ne facem un jurnal al nostru și să punem acele trăiri, ne ajută extraordinar de mult. De ce? Pentru că ne permite să ne exprimăm. Și atunci când ne exprimăm, scoatem în afară acele conținuturi pe care le avem în interior. Aici vine un pic partea de prioritizare, cu siguranță, și cred că una dintre greșelile pe care le facem multe dintre proaspetele mămici este faptul că în momentele alea prioritatea numărul 1 e copilul, nu mai există că noi suntem prioritare. Și cred că asta ar ajuta de fapt foarte mult să se înțeleagă dinainte chiar de a avea copilul, că atâta timp cât tu ești prioritate și cumva tu ești bine, poți să-i oferi copilului mama cea mai bună, să zic. Ori de câte ori noi reușim să facem asta pentru noi, în primul rând gândește-te ce exemplu îi dăm copilului. Va ști și el să facă asta. Altfel, ce îi predăm copilului nostru? Un exemplu de sacrificiu? Un exemplu de renunț în totalitate la mine? Fac asta și în momentul de față, când fac lucruri pentru mine și mă simt egoistă, pentru că mă simt de multe ori egoistă, mă gândesc exact la asta. Vreau ca Lara să se gândească la ea când va fi mare și acum, întotdeauna să se gândească la ea și să ia acest exemplu de la mine. Și atunci cumva mă ajută cu partea asta de vinovăție, egoism și restul trăirilor. Și un alt punct important ar fi această capacitate de a accepta ajutor. Pentru unele femei, nu pentru toate, se activează această parte de protecție exagerată, în care ai impresia că doar tu, ca mamă, poți să faci asta. Și de asta ți este și dificil de multe ori să poți, nu știu, să lași copilul. Chiar și cu partenerul am întâlnit, oricât de ciudat pare, am întâlnit mămici care spun, nu mă pot încrede în el. Uneori este dificil până când găsim acest ritm al familiei. Și este cumva și diferit de la o familie la alta. Adică poate astea sunt niște trucuri, dar sunt niște trucuri generale. În realitate este nevoie de a vedea ce e potrivit și mai ales le invit pe mămici să capete flexibilitate. Pentru că s-ar putea ca astăzi chiar să fie ok să-mi iau și jumătate de oră pentru mine. Dar mâine, dacă copilul meu este bolnav, s-ar putea să pot să-mi aloc doar 2 minute în care să fac 3 respirații și atât. E ok. Bun aspect legat de flexibilitate, mai ales că, țin minte, mie cel mai greu îmi erau schimbările care se produceau de la o zi la alta. Cumva mă obișnuiam cu o etapă a noastră, a Larei, a mea. Mă obișnuiam cu o rutină, mult spus rutină, și se schimba și iar mi era greu, iar trebuia să o iau de la capăt și aveam impresia că niciodată nu sunt la zi cu ce se întâmplă. Permanență trebuie să mă updatez. A fost mai întâi partea cu somnul, după care îi dau dințișorii și treci prin alte lucruri, după care nu știu ce se întâmplă. Pe urmă avem prima zi de crește sau de grădiniță, alte emoții și alte situații și tot așa. Dar adevărul e că așa e întreaga viață. Adică și când copiii sunt mai micuți, la ei partea asta de joacă e extrem de evidentă și chiar și ei au valori, copiii au și ei propriile valori. Până pe la 10 ani, principala valoare este joaca. Dar chiar și așa, joaca asta este diferențiată. Prima dată, dacă avem o fetiță, nu știu, s-a jucat cu doctorița Plușica și absolut totul era cu doctorița Plușica, după care s-ar putea să fi descoperit pe Elsa 2 luni mai târziu și schimbăm cu totul toată partea. Sau băieței de la Mickey Mouse poate au trecut la dinozauri. Ei ne oferă și exemplu de adaptare, ei se adaptează ușor. Și nici nu suferă că au avut până acum 20 de chestii cu Mickey Mouse sau cu dinozauri și acum dintr-o dată au trecut la cu totul și cu totul altceva. Și asta putem să ne inspirăm și noi de la ei. Să lăsăm un pic mai mult. Vezi, noi ne atașăm ca adulți. Adică dacă am descoperit ceva și mi-a plăcut, aproape că vreau să o păstrez cu mine și mă gândesc poate și de acum 20 de ani. Dar vezi, asta e metafora. E ca și cum când am avut eu 5 ani am avut o super rochiță și am fost la grădiniță și pe scenă oamenii m-au aplaudat și le-a plăcut
Și e ca și cum mă încăpățânez și acum să mă potrivesc acelei rochițe. Folosim foarte des și este peste tot termenul acesta de parenting, de parcă ar fi o școală de părinți așa, pe care toți trebuie să o respecte, să o învețe, să o literă de lege. Cum reușim noi ca părinți până la urmă să facem față acestor standarde, uneori mult prea greu de atins? Trăim niște vremuri în care la un simplu search pe Google găsim foarte multe informații despre acest parenting, foarte multe tipuri de parenting, de la parentingul cumva autoritar, pe care cred că generația noastră l-a resimțit destul de mult, adică ai noștri părinți aveau această... Știam cumva de frică, cred că asta este expresia noastră, sau de rușine, depinde fiecare cu ce a rezonat. Corect. În timp ce pare că în zilele noastre copiii din ziua de azi, ca să folosesc și eu aceleași expresii, nu mai știu, domne, nici de frică și nici de rușine. Pentru că acum parentingul s-a dus către o zonă de permisivitate. Acum este acel copil, exact de care vorbeam noi, pus pe piedestal, în care el stabilește și ca să nu-i produc traume și nu știu ce lucru, îl las liber și să-și descopere el potențialul. Observam că poate am pus-o într-un mod un pic umoristic, dar vorbim de niște extreme. Prin simplu fapt că suntem părinți, facem deja parenting. Punct. Adică nu punem la îndoială această parte. Revin din nou la partea de prezență și aș introduce aici un cuvânt, bunul simț. Să fim părinți cu bun simț s-ar putea să nu fie atât de greu pe cât pare. Ar fi echivalentul acestui parenting echilibrat. Adică e important să fim suficient de înțelepți să deosebim situațiile în care merită să aducem fermitate față de situațiile în care să aducem această parte de libertate și de creștere. Relația cu copilul e ca oricare altă relație din viața noastră. Pentru că exact așa cum procedăm poate cu prietenii noștri, așa merită să procedăm și cu copilul nostru. Dar uneori pare contraintuitiv. Adică oricine ar spune, cum? Relația cu copilul e mult mai importantă decât relația cu un prieten. Plus că cu un prieten mă văd când vreau eu. Cu copilul n-am cum, copilul este tot timpul cu mine. Așa este. Dar așa cum am manifestat respect față de alegerile unui prieten, merită să manifestăm înțelegere, empatie și respect și față de alegerile copilului. Ne ajută mult să punem mai multe întrebări. Dar atenție, din curiozitate. Nu din nevoia de a-i da sfaturi, nu din nevoia de a corecta copilul, n-ai făcut bine, nu așa se face, de ce n-ai făcut asta, cum ai pus... Vezi, simplele întrebări de genul ăsta, de ce nu ai făcut asta, au un efect de inhibare asupra copilului. Pare că îl certăm. Din păcate nu există doar o singură variantă. Revin la acest bun simț și la această capacitate critică de a deosebi situațiile. A vorbi și a pune niște limite, din nou, este și asta ca un instrument. Dar uneori am nevoie să mă îndrept un pic către mine, pentru că s-ar putea ca pe părinte să-l afecteze mai tare. Deci, cred foarte mult în această prezență. Prezența chiar face o diferență semnificativă. Pentru că în momentul ăla, când doar stau, gândește-te la un copil. Dacă noi am plânge și un copil ar fi aici lângă noi, ar veni să-ți spună absolut nimic. Poate ar veni și ți-ar pune mânuța pe față sau poate ți-ar aduce chiar jucăria preferată. Sau, nu știu, cum ar fi să facem și noi același lucru? Și mă tem, partea bună sau vestea bună, dar și vestea proastă, este că acest parenting echilibrat apare din autocunoașterea noastră. Asta e secretul. Și știu, poate sună cumva general sau poate sună pompos, dar nu este. Cu cât noi reușim să cunoaștem mai mult, cu atât aducem partea de înțelepciune și de intuiție, încât să știm exact ce avem de făcut. Eu de multe ori le spun părinților, voi, pe lângă faptul că sunteți cei mai buni părinți pentru copilul vostru, nimeni nu cunoaște copilul ca voi. Oricine poate să aducă doar o părere din exterior, unele avizate, altele mai puțin, care pot să ajute sau pot să nu. Și de multe ori, partea interesantă apropo de acest echilibru este să facem noi un fel de reparenting. Nu știu dacă există cu adevărat termenul ăsta, dar implică să mă duc și eu către copilul meu interior. Evident, și ăsta este tot un concept din psihologie, este un arhetip al copilului interior
care este cu noi, îl avem toată viața. Și ghiși ce? Are propriile nevoi, propriile emoții și merită să ne focusăm mai întâi asupra acestui copil interior. Să presupunem că am trecut cu bine și peste partea asta de maternitate, de stat acasă cu copilul. Vine creșa, sau colectivitatea, sau despărțirea dintre mamă și copil, sau cum să o mai numim. Este grea pentru părinți. Pentru părinți este grea. Sunt curioasă cum ne putem liniști un pic și pe noi și cum putem obișnui puțin și copilul cu ideea asta că nu va mai fi non-stop cu mami și cu tati acasă. Aș reveni la tot motivul nostru, cum ne ajutăm pe noi să facem partea asta. Mie îmi place să spun și văd asta, deci de 12 ani încoace văd lucrurile foarte clar. Copiii se adaptează foarte ușor. Părinții au nevoie să adapteze mai mult. Și este nevoie de o pregătire. Adică este normal ca un copil să plângă dacă este dus dintr-o dată și se schimbă mediul. Și noi ca adulți am face asta. Și atunci, ca și pregătire, dacă ar fi să vorbesc de ceva mai concret, ar însemna să se facă treptat. Adică eu din când în când aș lua copilul și l-aș duce la grădiniță. Aș vorbi cu directorul, directoarea sau cineva de acolo și aș cere permisiunea să intru puțin, să interacționeze, să stau cu copilul acolo 5-10 minute. Poate nu în fiecare zi, dar din când în când, adică să fie o parte treptată. Da. M-aș focusa și pe partea de minte, de mentalitate, să știu că îi produc foarte mult bine copilului meu. Îl ajut să devină independent. Este o etapă firească. Este o etapă în care îl susțin și atunci o altă parte a pregătirii este că eu îi permit copilului meu să facă din ce în ce mai multe lucruri ușoare pentru el. Adică dacă el a învățat, nu știu, să mănânce sau să țină paharul, merită să-i permit cât mai des să facă lucrul ăsta. Tot din dorința și din această drăgălășenie și poate uneori și din eficiență, pentru că ritmul în care face copilul nu e același ritm în care face părintele. Tendința părintelui este să facă foarte multe lucruri pentru copil și la un nivel psihologic creează o dependență. Copilul devine cumva dependent de părinte. Dacă mai adăugăm și aceasta cumva un sindrom al globului, să-l ținem, să fie doar sub supravegherea noastră, doar noi să avem acces și control și așa mai departe, asta s-ar putea să îngreuneze ulterior. Pentru că este ca și cum îi transmit copilului meu că e în siguranță doar cu mine. Da. Și eu din experiență mi-am dat seama că ajută mult adaptarea și pregătirea. Știu că cel puțin la grădinițele de stat nu prea îți permite ca părinte nici să intri în incintă cumva, lași copilul la intrare și cam asta este. Ok, da. Dar, da. Uitasem de acest aspect, mulțumesc că l-ai amintit. Dar cum ai spus și tu, nici nouă ca adulți nu ne-ar fi bine să ne mutăm de la o zi la alta într-un loc cu oameni total noi. Deci clar, copilul are nevoie de această adaptare. Mi-ar plăcea, uite, să se întâmple peste tot, dar nu cred că se întâmplă. Inclusiv în familie extinsă. Adică să-i permitem copilului să stea și cu alți membri ai familiei. Sau poate când ducem copilul în parc, să-i permite sau să îl ajutăm să se împrietenească și cu alți copilași noi, atât cât se poate. Și evident, din nou, aplicăm metoda bunului simț, ca să zic așa, nu luăm copilul și îl trimitem și descurcă-te. Nu, nici vorbă. Stăm cumva în spate, adică ne acceptăm acest rol de ghizi, dacă vrei, în care îi permitem treptat. Știi cum? Ca la not. Nu mă duc și iau copilul și l-arunc direct în apă. Dacă eu ca părinte îi aduc foarte multe jocuri, îi permit copilului și îi stimulez această independență, în special de când începe el să facă anumite lucruri ușoare pentru el, să-i permit din ce în ce mai mult să le poată face și să am răbdare ca el să le facă în ritmul lui. Pentru că asta creează baza și a unei stime de sine sănătoase. Da, vreau să ajung la partea asta de stimă de sine și la partea de bullying, pentru că este un subiect foarte discutat și care se întâmplă. E realitate, nu este doar o fantasmă. Da. Ai spus că prin a-l ajuta pe copil să fie independent, îi crește și stima de sine. Ar mai fi alți factori cu care îl putem ajuta pentru a face față
bullying-ului, de exemplu? Factorii sunt destul de complexi, ca să zic așa, dar uite ce îmi trece prin minte legat de partea asta. Aș vrea să fac o primă diferențiere între stima de sine și imaginea de sine. Da. Par asemănătoare, dar nu sunt. Stima de sine implică felul în care eu mă văd pe mine și mă raportez la mine. Imaginea de sine este ce văd și ce spun alții despre mine. Cu alte cuvinte, imaginea de sine este dacă cineva îmi spune că sunt frumoasă, mă văd și eu frumoasă. Se întâmplă ca adulții din jur să stimuleze mai mult și să crească mai mult imaginea de sine. De pentru care, ca și efect neplăcut, este că copilul începe să accepte sau nu anumite etichete și să vrea să fie văzut prin etichetele respective. Adică copilul se simte bine doar dacă ia, să zicem, FB sau nota 10. Vorbesc de un copil mai mare, dar să se înțeleagă exemplu. Dacă nu iau nota 10, nu mai sunt bine. Da. Și observ de ce nu e asta stimă de sine? Pentru că ar fi ceva ce ar depinde de vreme. Da. Impropriu spus de vreme, dar se înțelege ce vreau să spun. În timp ce stima de sine este o parte constantă, îmi vine să zic, în care nu înseamnă că copilul nu mai experimentează neplăceri sau așa emoții mai puțin plăcute, așa zisele emoții mai puțin plăcute, ci doar reușește să se adapteze mai mult și să se raporteze la el. Nu există stimă de sine 100%. Da. Adică partea asta, să am 100% încredere în el. Nu! Păi e ca și cum tu ai avea această ceașcă, ar fi plină. Da. Unde vrei să mai pui? Dacă vrei să-ți mai pui încă un conținut, unde să încapă? Da. Deci e foarte bine când nu are stima de sine sau încrederea în sine 100%. Da. Pentru că are spațiu ce să umple. Dar ca să-l ajutăm în partea asta este să putem să-l susținem prin întrebări. De genul, cum te-ai simțit în partea asta? Ce ți-a plăcut cel mai mult la grădii, la crește, la școală astăzi? Care a fost cel mai bun lucru care s-a întâmplat astăzi? De ce? Pentru că prin astfel de întrebări îi stimulezi inclusiv gândirea critică. Pentru că copilul trebuie să se gândească, să analizeze, să vadă, stai un pic, câte activități am avut astăzi, care mi-a plăcut cel mai mult, ce mi-a plăcut. Așa că îl întreb cum a fost la școală sau cum a fost la grădii, răspunsul clasic este bine. Da. Și după aia ne plângem că copilul nu vorbește cu noi, nu ne spune. Exact. Sau copilul ne împărtășește ceva neplăcut și părintele sare imediat să rezolve situația. Și nu are răbdare părintele să afle întregul context. Iar legat de partea asta de bullying, exact cum ai spus, realitatea arată că nu orice copil trece prin asta. Oricât de prezentă este, sunt anumiți copii. De regulă, ca să treci prin această parte, ai nevoie să ai o reacție anume. Adică am vorbit de o dinamică clasică dintre o victimă și un, să zicem, persecutor. Nu oricine este victimă. Poate să facă acest bullying pe cineva care intră perfect în rolul de victimă. Și cum poți să intri în rolul de victimă? Fiind supărat de orice situație, dacă cineva îți face ceva, tu să ai o reacție destul de mare, să te duci să pârăști sau să te superi sau să începi să plângi. Și atunci persecutorul spune, ce interesant! Ia uite, eu dacă fac asta, obțin această reacție. Drept pentru care ori de câte ori îmi voi dori această reacție, voi ști pe ce buton să apăs. Pe de altă parte, prin faptul că a devenit la modă, s-ar putea să apară și în alte contexte. Și atunci e important să vedem cum a interpretat copilul nostru acea parte. Ce l-a durut cel mai tare? Că dacă îmi spune cineva, nu-ți stă bine în negru, s-ar putea să nu mă afecteze atât de mult. Deși la un anumit nivel, și asta e tot bullying, că eu nu am cerut această părere. Știi, dar s-ar putea să nu mă afecteze atât de mult. Și să interogăm, și ce ai răspuns? Și tu cum ai face? Sau de ce crezi că acea persoană a făcut lucrul ăsta? Pentru că știi ce uităm, Anca? Acești copilași care fac bullying, în realitate și ei au fost victime la rândul lor. Și prin acest bullying, ei doar capătă anumite mecanisme să se facă văzuți, să fie și ei acceptați. Și pentru că altfel n-au primit, s-a dezvoltat într-un mecanism destul de, de cunoscut și la modă. E important pentru noi ca părinți, uite, mi-a venit o chestie foarte interesantă în minte și s-ar putea să-ți placă și ție și să le placă oamenilor. Știi momentul ăla când copilul începe să meargă, se împiedică, să zicem se împiedică de un scaun, cade și începe să plângă. Știi momentul ăla al părintelui în care ce face mama? Se duce și bate scaunul, ca copilul
să se simtă mai bine, știi? Da. Cum ar fi dacă mama ar merge și ar mângâia copilul acolo unde s-a lovit, dar ar mângâia și scaunul, pentru că și el poate a avut de suferit. Impropriu spus, mergi un pic pe fir. Adică să-i arăt copilului partea de empatie. Pentru că în realitate n-a fost vina scaunului. Da? Dar nu este în a căuta vinovați, ci în a oferi perspective de a putea să fie atent și la celălalt, dar și la copil în sine. Pentru că altfel tendința este să-i spunem, știi, ți-a zis un cuvânt urât, spune-i și tu înapoi. Dar ce facem? Că s-ar putea să perpetuăm lucrul ăsta. Uneori ajută, adică este un instrument în care, ca să poți să oprești, ai nevoie să fii extrem de ferm, dar nu cu cuvinte urâte și în a te comporta la fel. S-ar putea să fie multe alte metode. Este un subiect de interes inclusiv pentru mine în momentul ăsta. Clara are 4 ani și 4 luni, să zic. Și mulțumesc. Și sunt momente în care vine și îmi spune X m-a lovit. Și eu, ca mamă, am tendința să caut soluții. Vai, cum, dar ce, dar data viitoare spune stop. I-am spus tot, dar nu s-a oprit. Păi și tendința mea este, du-te la doamna educatoare și spune, adică orice ar fi, numai să oprești să te mai lovească din nou, știi cum ar veni. Dar, într-adevăr, mi se pare foarte greu să găsești echilibru în a-ți învăța copilul empatic, dar și, cum să zic, nici victimă. Aici mi se pare, ok, te-a lovit, dar tu ce faci? La un nivel un pic mai profund, este de a vedea și cum copilul a contribuit la partea asta. E și un banc pe această parte. Soția merge la terapeut și spune, sunt foarte supărată pe soțul meu pentru că mi-a stricat tigaia. Și terapeutul îl întreabă, bun, dar cum s-a întâmplat asta? Păi am dat cu ea în cap. Înainte să intrăm în povestea copilului, merită această curiozitate. Și ce se întâmplă? Că s-ar putea ca acel copil să fi lovit pentru că tu ai luat culoarea. Și pentru că acel copil ținea poate la culoarea respectivă sau voia să o folosească și el și s-ar putea să nu fi știut neapărat cum să facă. Adică aș pleca exact de la premisa că unele lucruri nu sunt în totalitate dorite. Și să vedem. Și exact, tu ce ai făcut? Sau cum te-a făcut să te simți? Ce ai face diferit data viitoare? Sau de ce crezi că a făcut asta? Ce le-a făcut? S-ar putea să aflăm niște răspunsuri incredibile. Și să spun exact așa, păi i-am luat jucăria dar eu am vrut să mă joc cu el cu jucăria, dar el n-a vrut. Și normal că într-o situație de genul acesta, anumiți copii s-ar putea să fie mai la îndemână să dea cu pumnul. Vedem că există tendința asta de a duce copiii la terapie, la psiholog sau la tot felul de cursuri de dezvoltare personală sau așa, de când sunt încă foarte mici. Cred că tot din dorința de a îi ajuta cumva să pornească cu un start mult mai bun. Și înțeleg foarte bine partea asta, dar cred că mai valoros ar fi să știm când este nevoie într-adevăr să mergem cu copilul. Care ar fi niște semne la copii care să ne dea de înțeles că este nevoie să-l ajutăm în acest fel? Aș vrea din nou să vorbim cumva separat, pentru că sunt copilași și a devenit în creștere, a crescut cumva această medie de posibile dificultăți. Să spunem TSA, tulburări din spectru autist. Și atunci vorbim de cu totul și cu totul altă situație, pentru că în cazul ăsta, cu cât descoperi mai devreme, cu atât terapia ABA este o formă a terapiei cognitiv-comportamentale, îl susține foarte bine pe copil. Au apărut și sunt, să spunem, cumva la modă și aceste tulburări de concentrare. La fel, dacă sunt foarte mari, chiar necesită un specialist și să urmărim lucrurile astea. Altfel, dacă vorbim doar de zona de dezvoltare personală, pe care și eu o practic,
recomand clar după 7 ani. Mhm. Până la 7 ani nu ai cum să faci partea respectivă. Poți cel mult să te joci cu copilul, să-i permiți cumva să se simtă și să se elibereze din anumite tensiuni. Da. Dar principala dinamică e important să se producă în familie. Mhm. Și indiferent de moment sau de situație, propun ca abordarea să fie și noi părinții să putem contribui și să ne pregătim să schimbăm ceva, să transformăm ceva, pentru că altfel, realist vorbind, făcând același lucru, nu prea ai cum să obții rezultate diferite. Adică să pot să accept cu ușurință că sunt anumite dinamici pe care am nevoie să le transform sau să le văd dintr-un alt punct de vedere, astfel încât să mă asigur că plantez, dacă vrei, acele semințe pe care îmi doresc să le culeg poate mai târziu. După 7 ani, dacă vorbim și de situații în care copilul are parte de bullying sau văd că este mai retras sau văd că renunță foarte ușor, dacă primesc feedback din exterior, adică odată ce intră în mediul ăsta al școlii, al grădiniței, merită ca părinte să am o relație deschisă cu educatoarea, învățătoarea sau domnii de acolo, astfel încât să poată să-mi ofere un feedback cât mai corect. Pentru că altfel, dacă mă bazez doar pe ce cred eu, s-ar putea să nu fie în totalitate. Da. În totalitate extrem de benefic. Mi-a plăcut mult ce ai specificat mai devreme și mi-am amintit, citesc de curând o carte a lui Gabor Mate, Țineți copiii aproape. Țineți copiii aproape, da. Și vorbește mult despre cum nu părinții sunt de vină, nu copiii sunt de vină, ci pur și simplu societatea și mediul în care trăim ne ghidează, să spun. Și acolo spune foarte mult despre a crea mediul propice pentru creșterea copilului, cum ai specificat și tu. Să lucrăm un pic mai mult la sursă și anume la casă, la mediu, la familie, la noi, la părinți, pentru a le oferi, să zic, startul de care au nevoie, cred. Așa este și de multe ori, Anca, e nevoie de un sat întreg ca să crești un copil. Da. De o comunitate întreagă, pentru că altfel, foarte bine ai precizat și tu, este foarte multă presiune pe unul sau pe 2 părinți care să facă toată asta. Și în niciun caz nu este despre a căuta vinovați, ci despre a vedea cum realmente putem să contribuim la partea asta. Da. Altfel, sunt foarte multe lucruri de care ne putem plânge și care poate în momentul de față nu funcționează optim. Sunt poate anumite dificultăți chiar și în sistemul de învățământ și care probabil în următorii ani vor fi schimbări, dar nu știm realmente încotro se vor duce toate lucrurile. Varianta în care să facem, nu știu, doar homeschooling poate să fie și asta, dar s-ar putea să nu fie potrivită pentru toată lumea. Și e cumva o chestie la început. Deci, vezi tu, suntem într-o continuă adaptare. Felul în care le permitem copiilor chiar și să se apropie de partea asta de învățare, de multe ori este din familie. Pentru că dacă eu am căutat cu tot din adinsul să-l învăț pe copil împotriva voinței lui anumite lucruri, știind că îi va folosi mai târziu, s-ar putea să creeze un soi de repulsie. Și atunci copilul din start să refuze să facă anumite lucruri. Copii care nu vor să-și facă temele. Și asta este la modă, nu este inclusă în partea asta, dar la un moment dat părinții vor da de această situație. Adevărul e că dacă tu ți-ai obișnuit copilul să facă temele doar în prezența ta și tu să corectezi și tu să faci toată partea asta, imaginează ce se va întâmpla mai târziu. Pe de altă parte, copiilor le place să se joace și atunci dacă tu vii forțat cu partea asta sau nu găsești un echilibru între joacă și studiu, din nou, s-ar putea să spui, lui nu-i place școala, lui nu-i place să facă chestia asta, trebuie să mă rog de el și să stau cu el și uite așa să ne facem temele, durează și până la 9 seara și credem mai mulți părinți cu această parte, adică partea de școală și la grădiniță nu sunt teme de fericire, dar de școală. De cele mai multe ori sunt înspăimântați părinții decât copiii și uite așa, mediile astea au ajuns să fie cu foarte mult stres și pentru copii și pentru părinți. Și asta pentru că uităm de bunul simț și de acest ritm natural și uităm inclusiv că avem stări diferite. Adică ajungem să credem că e ceva în neregulă cu noi sau e ceva în neregulă cu copilul dacă se plictisește, dacă, nu știu, nu are chef să facă ceva și așa mai departe.
Dar Da. noi suntem tot timpul la fel, avem tot timpul aceleași stări. Aș încheia cu alt subiect la modă, numai subiecte la modă, Da. am discutat asta. Dar ce să facem, ne adaptăm trendurilor. Așa este. Nu, chiar un subiect de actualitate care ne pune în dificultate din nou pe noi părinții și anume echilibrul cu ecranele, jocurile, televizoarele, desenele, telefoanele și toată această gamă. Da. Cum găsim echilibru? Pentru că ne dorim să învățăm într-un fel, în același timp noi suntem non-stop pe telefon, cu muncă, cu dezvoltare personală, cu orice, dar tot cu telefonul în mână suntem de multe ori. Știm că recomandarea este fără ecrane până în 2 ani. Da. Mai știm că după, nu știu, maxim o oră pe zi până pe la vreo 7 ani, ceva de genul, nu mai știu exact. Totuși suntem înconjurați non-stop de ele și, de exemplu, una dintre fricile mele, de exemplu, este că poate alți copii care au mult mai mult acces la jocuri, la telefoane, la tehnologie, o să aibă alte abilități pe care Lara nu le va avea la vârsta lor și va fi cumva în urmă din punctul ăsta de vedere. Și Te cred. nu știu dacă ai înțeles întrebarea, Da. dar cum e mai bine. Mi-ar plăcea să am un răspuns, din păcate nu cred că l-am. Însă pot să spun o părere așa, ca om în primul rând și cunoscând și câteva lucruri din studiile astea de specialitate. Așa este, până la 2 ani nu avem de ce să aducem ecranele în viața copilului. Știi, Anca, regulile din familie sunt cele mai importante. De multe ori părintele se eschivează puțin, se ascunde. Da, dar eu i-am zis să nu, dar el da. Întrebarea e cine e adultul. Da. Merită punctată și o astfel de situație, pentru că, indiferent cum reacționează copilul, telecomanda este la adult. Da. Adultul decide. S-ar putea ca în momentul în care compensăm cu această prezență fizică și posibilitatea ca el să fie și printre alți copii, alți oameni, să nu ceară, Anca. Eu n-am cunoscut copil care să fie implicat și să-i placă foarte mult o activitate, să spună, știi ceva, voi jucați-vă aici, eu mă duc și mi-iau telefon. Pe cuvânt, nu am cunoscut. Nu zic că nu există. Pe de altă parte, cunosc și copii care sunt super pasionați de această parte de programare, de lucruri și atunci, da, la o anumită vârstă poate merită să investim într-o astfel de... cum să zic, într-un astfel de hobby, ca să zic așa. Aș vrea să se cunoască faptul că și această tehnologie nu are doar scopul de distracție. Are multe alte scopuri, exact cum ai precizat și pentru noi. Și partea de dezvoltare personală. Câte podcasturi, câte cursuri nu avem online și le parcurgem. Așa pot fi și pentru ei. Pot fi anumite mici aplicații care să-i permită să se antreneze. Și mai degrabă aș investi în partea de sport. Consider extrem de benefic ca copilul să aibă acces la mișcare. Sunt niște studii extraordinare și am avut la un moment dat ocazia să fiu trainer pe citire rapidă și învățare eficientă și am descoperit așa dintr-o statistică personală că toți copiii care practicau sport aveau o capacitate de adaptare și de a sta în situație mult mai mare decât cei care nu practicau sport. De ce? Pentru că înțelegeau un sport înseamnă o înlănțuire de etape. Pe de altă parte, o capcană pe care o întrezăresc este dacă copilul a făcut ceva bun sau a mulțumit într-un fel sau altul părintele, capătă acces la mai mult. Adică, îți dau exemplu tot de la copii mai mari, pentru că, repet, ei sunt mai des în cabinetul meu, de genul și-a făcut bine tema sau a luat nota 10, jumătate de oră sau o oră în plus la nu știu ce lucruri. Astea sunt adevăratele capcane. Nu avem de ce să aducem o asociere între tehnologie și partea de teme sau de lucruri. Temele sunt teme și este ideal să fie responsabilitatea copilului, nu a părintelui. Da, îți ajuți copilul. Repet, nu aș vrea să se înțeleagă că părintele nu este deloc implicat și că nu-și ajută copilul. Nici vorbă. Dar să poată, măcar pentru el, să fie foarte clar în mintea părintelui că este responsabilitatea copilului. Da. Și să-i permită, pentru că altfel
părintele culege un pic roadele. Dar s-ar putea ca pentru copil să nu mai reprezinte la fel acel factor, să simtă realmente acea mândrie, dacă vrei, în sensul foarte bun, că uite ce am făcut. Și să-i ofere posibilitatea de a învăța din greșelile lui sau din experiența lui. Da. De multe ori pentru părinți este mai comod poate și confortabil și pe bună dreptate decât să știi că este nu știu ce anturaj sau nu știu ce situație în care poate viața să-i fie pusă în pericol, poate să fie puțin mai confortabil să știi că e în camera lui și că se joacă pe calculator. Da. Dar dacă îi las doar asta, se produce ceea ce numim virtualizare. Și creierul copilului încă nu este suficient de bine dezvoltat ca să poată să facă cu adevărat diferența dintre virtual și real. Da. Mai mult decât atât, dacă lăsăm copilul să fie expus și noi nu avem niciun fel de control parental, nu știm pe ce site-uri și pe ce lucruri intră, s-ar putea ca ai noștri copii să intre în contact cu anumite site-uri sau cu anumite informații în care să fie expuși la lucruri pe care nu le dorim. Dar da, este despre a fi împreună, despre a ne susține, despre a ne expune, despre a studia și pentru a face și pentru noi lucruri. Da. Și merită să nu subestimăm această putere a plantării semințelor și să ne gândim la copiii noștri ca la viitori adulți. Da. Dacă este să rămân cu ceva, clar este despre bun simț și echilibru, despre a ne pune uneori pe noi pe primul loc sau uneori. Poate chiar mereu, sau cum să spun, pe noi, familia noastră, pentru a crea mediul propice pentru copii și să fim curioși și atenți la copiii noștri, să-i ascultăm, să-i înțelegem și sper că v-a plăcut, sper că rămâneți și voi cu ceva important, fiecare și ea ce are nevoie, cum spune Anca. Îți mulțumesc, abia aștept să ne mai vedem. Și eu îți mulțumesc, Anca, și cu siguranță ne vedem. Avem acum, merită să spunem, nu? Hai să le spunem. Da. Pe 29 ianuarie dăm startul evenimentelor New Community, iar tema de la acest eveniment este extrem de actuală. Da. Și mi-a plăcut foarte mult, deci mi-a plăcut ce ai ales. Da, este relația de cuplu. Da. Deci avem multe de discutat și acolo. Și ne vedem și fizic cu drag. Da. Mi-a făcut mare plăcere să fiu aici și să aduc câteva informații pe care le-am văzut, le-am trăit și le-am experimentat, în special prin intermediul oamenilor cu care lucrez. Hai să ieșim din această etichetă. Nu este nimic în neregulă cu noi. Fiecare are dreptul să simtă și să trăiască toate aceste lucruri. Și evident are și libertatea de a face ca lucrurile să fie diferite pe viitor, în măsura în care e potrivit. Și de bun simț. Super, mersi mult, Anca, încă o dată. Vă mulțumesc și vouă și ne vedem data viitoare. Pe curând! Pa, pa!